Suntem în Câmpia Bărăganului, o zonă pe care o cunosc destul de bine, că m-am născut la vreo 50 de kilometri de aici, la Slobozia, aproape gara Ciulnița, de unde plecam spre București. Suntem în căutarea porcului românesc, să vedem unde se pitulează el. Mă numesc Ciurel George Valentin, sunt medic primar veterinar, reprezint societatea Agromar. Ferma Dragoș văd fermă de porci, este o fermă cu reproducție continuă. Cu abatorul Periș lucrăm din 2010. Sunt curios dacă hrana se adună de pe câmpul din jur sau există o bază în care se cumpără porumbul, mă rog, ce se mai dă, floarea soarelui. Hrana este 100% românească, ea este achiziționată undeva de la Fierbinți. Tot timpul, tot din zonă, este 100% cererea românească. Noi reprezentăm un grup românesc, 100%. Tot este îngrășat, reprodus și livrat în România. Mă numesc Băile Ilie, sunt de aici, din zonă. Lucrez de câțiva ani pe această fermă și îmi place. Am boxe individuale de câte 12 și de câte 6. Au mâncare cântărită, toate sunt supravegheate mereu, că sunt cu purcei, sunt însămânțate, cu purcei în burtă și avem grijă de ele, iubim că sunt animale, curățenie, tot ce ține de animal. Ne aflăm într-o fermă de reproducție, hibridare și reproducție. Avem două nivele de genetică, un nucleu pur și o hibridare. Ne producem sigur matca, mama porcului de carne. În prezent avem în jur de 4300 de capete, cu mici modificări pe care le facem tot timpul. Vrem anul acesta să scoatem undeva de 11.000 de purceluși fătați și să livrăm undeva de 10.500 de porci pe abator. Ferma este prevăzută pe 4 sectoare: montă, gestație, maternitate, creșe și partea de finisare, care este și selecție de scrofițe. Este o fermă cu un alt potențial genetic. Condițiile de bunăstare sunt superioare pentru a asigura lipsa bolilor majore. Hrănirea se face exclusiv cu cereale românești din recoltele produse în România. Mă numesc Măcolea Gheorghe Grigoraș, sunt din zonă de aici, din Dragoș Vodă, și lucrez la creșa de porci. Sunt crescuți foarte bine. Porcii sunt foarte bine îngrijiți cu produse românești, v-am spus. Considerăm că avem un parteneriat strategic cu abatorul Periș. Peste 90% din ceea ce producem ducând către dânsii în abator modern și în condiții optime pe lanțul scurt al alimentării, în așa fel încât carnea produsă să fie una de cea mai bună calitate și cât mai proaspătă. Avem o relație foarte bună și vrem să creștem cantitatea livrată către dânsii prin upgradarea fermei noastre. Să știți că porcușorii de aici au cea mai mare dragoste din partea noastră. Noi producem porcul în maturat cum trebuie, este produs natural, sunt anumite bareme după care ne raportăm. Este un porc produs foarte aproape de natural. Se produce ceva tipic românesc, porcul nostru național. Felicitări! Mulțumim mult!